mereu din gură? Nu vezi că suntem noi? Hă? Shelly? Bani! Dorian? Hă-ți, Johnule! Jimmy? Da. Cătălin? Voi nu ați fost capturați până acum? Și ce cu pendițele alea pe capul vostru? Voi nu ați auzit că nu mai sunt la modă de primăvara anului trecut? Doamne! Da, da, hai lasă-ne cu gagara asta a ta și mai bine spune-ne unde sunt restul! Păi... știu să vă zic. Erau aici acum 3 secunde. Mâinile sus, nu mișcă nimeni. Dați-ne femeia înapoi și nimeni nu va păți nimic. Îți, Johnule! Dorian? Da, da, doar nu o să trecem de două ori prin întrebările voastre stupide. Da, suntem noi, am supraviețuit. Avem bentițele astea expirate, trecem peste, ok? Acum, cum facem să-l oprim pe directorul ăsta până nu e prea târziu? Real? Eu nu știu cum să vă dau un răspuns pentru că are deja clonele noastre, dar... Stai, de fapt, voi cum ați supraviețuit și cum ați ajuns aici? Printr-o gaură în biroul directorului? Da. Bun, și legare clone pe ale voastre nu le-am văzut pe niciunde. Aia s-o crezi tu, ne-a prins și pe noi la un moment dat, doar că am scăpat, iar clonele sunt pe urmele noastre de zile bune. De ce crezi că ne-am pus și bentițele astea pe cap? Ca să nu ne încurcăm între noi, pentru că ultima oară când una dintre clone s-a dat drept unul dintre noi, era să-l pierdem pe Cătălin. Aha, păi și... Yo, păi stai așa, e că asta înseamnă că am mielit-o cu toții. Și clonele noastre o să ajungă din moment în moment, iar noi ce dracu facem atunci? Că sunt de 10 ori mai trase de fiară decât noi. Stai tu liniștit că l-avem pe Dorian cu noi. Asta nu ar fi o problemă. Problema e că nu știu cum să locuim pe director. Idei? Careva? Da, cred că mi-e o idee, dar... Dați-vă bentițele alea de modat în jos de pe cap și luați astea! Fă, dar asta ar putea fi cea mai mare prostie pe care am auzit-o în viața mea! Da, s-ar putea să meargă! Da, dar înainte de asta ar trebui să capturăm noi clonele alea furisite! Dar... cum să dăm de ele? Place cum gândești, băiatul meu. Vrei ca vânatul să devină vânătorul. Am înțeles. Uite, Cătălin, adu-mi ca asta și ia urma copiilor alea jalnice de 2 bani. Dorian, tu du-te cu el și dacă îi vedeți, dați de veste. În caz că lucrurile se încing, știți ce aveți de făcut. Huț! Bun, și acum... tot ce trebuie să facem e să așteptăm semnalul lui Dorian și Cătălin, iar atunci când clonele au fost găsite, le capturăm. Dar cu ce să le capturăm, măi nebunule care ești tu nebun? Abi, mai știi cureaua aia Gucci de care tot vorbeai în episodul trecut? Ia dă-o încoace. Nu, nu, boss, orice, orice, îți dau și butonul de la YouTube, doar nu-mi lua cureaua Gucci. Abi? Bine, bine. Dar să dea dracu să o primesc gâriată înapoi, că nu știu ce vă fac. Ați înțeles? Bun. Îți, Johnule! Perfect! Ăsta e semnalul, băieți. Haideți să cotonogim niște clone. Dar să nu-mi zgâri cureaua, ai înțeles? Dacă lucrurile merg conform planului, amărâții ăștia nu o să știe nici măcar ce i-au lovit. Iar dacă reușesc să-i capturez pe toți, înainte ca ritualul să înceapă, atunci nimeni și nimic nu o să mai poată să mă oprească.